Bună ziua, dragi apicultori! Astăzi suntem în 18 aprilie. Albinuța zboară frumos. După cum vedeți, am pus aici și niște colectoare de polen la câțiva stupi, la stupii mai puternici. După cum vedeți, am pus chiar și câte o magazie. Aici am pregătit un nou etaj pentru cuib. Vreau să-l punem la acest stup, să vedem ce găsim în el și dacă are nevoie de spațiu. Ia să vedem. Da, treaba e bună. Nu am montat colectoarele de foarte mult timp, adică nu le-am activat gratia. Ele sunt montate de aproximativ 2-3 zile. Aici la mine a început să înflorească prunul, cireșul este deja înflorit, corcodoșul deja a trecut, s-au dus florile. Da, haideți să fac și așa puțin un mic video să vedeți zborul. Acum aproximativ o oră a plouat, dar acum văd că au ieșit din nou la zbor. Foarte frumos. Bun. Așa, dragi apicultori, haideți să vedem ce găsim aici. Ia uitați. Dăm cu puțin fum. Să vă arăt puțin mai de aproape. Ramele, după cum se vede, sunt albite. Avem și ceva crescături pe aici. Haideți să vedem ce găsim în interior, dacă este cuibul blocat. Eu așa zic, după cum se vede. Bun, haideți să vedem ce găsim aici. Și eu sunt curios. Nu prea am avut așa foarte mult timp să umblu la stup. Da, după cum se vede aici este o ramă blocată, plină cu nectar și polen. Nu știu dacă se vede, dar are cel puțin 1,5 kg. Haideți să facem și un test, să vedem dacă pică din ramă. Da, plouă, efectiv plouă. Deci îi trebuie, părerea mea, neapărat încă o magazie. Adică continuarea cuibului, că este cu rame pe 3 sferturi, multietajat. Le stric puțin culesul, dar de dragul videoclipului. Ia să vedem. Ia uitați, plină placă cu polen. Plin, nectar și polen. Din păcate, nici măcar nu mai avea unde să facă ouă. Trebuie să-i adăugăm neapărat. Neapărat. Are nevoie de spațiu. Să vedem și ce puiet are. Dar probabil s-ar putea să aibă cam puțin pentru că e cam blocat. Da, aici nu avem foarte mult polen, puiet, dar este o oată. Toată rama este o oată. Albinuța stă efectiv la ordiniș și ventilează, nu mai are spațiu.
Eu dacă în momentul acesta nu filmam, nu mai desfăceam și celelalte rame, îi puneam corpul pe care l-am pregătit și Doamne ajută. Dar de dragul videoclipului o să ne uităm și în continuare să vedem ce puiet are. Ia uitați, sper că se vede, placă, a băgat nectar și printre puiet, ceea ce nu-mi place, mi-a blocat cuibul. Ok, o să mai scoatem o ramă, două, apoi o să le închidem că l-am deranjat. Ia să vedem. După cum se vede, placă de polen, pardon, din nou, de puiet. O peste tot, văd aici câțiva trântorași. Bănuiesc că așa sunt și următoarele rame. Da. Îmi place și în același timp nu-mi place pentru că am cuibul blocat. Neapărat spațiu, spațiu. Da, după cum se vede și aici este puiet căpăcit. Două secunde, o să tai puțin că mi-a intrat o albină în mască, o să las puțin filmarea. Bun, am revenit și cu puțin fum, că nu se mai poate, sunt agresive. O să mai scoatem o ramă și apoi o să-l închidem. Aceasta este plină cu ouă de zi, coroniță, nectar proaspăt. Regina nu am văzut-o, nu am fost atent. Dacă ați văzut-o voi, puteți să-mi lăsați minutul și secunda filmării. Bun. Bun. O să adăugăm noul corp. Gata, aici o să-și poată depozita, o să-și bage și puiet. După ce se umple și corpul acesta, o să adăugăm un cas. Bun. Folia. Podișorul. Capacul și spor la treabă. Cam așa se prezintă. Dacă vreți să mai deschid și alt stup, la aceștia i-am făcut exact aceeași chestie. Multi-etajat. Acesta fiind mai puternic, am adăugat chiar și un corp, o magazie. Da, cam așa se prezintă situația la mine. I-am pus și dânsului nou corp de multi-etajat. Din păcate sunt cam agresive pentru că le-am montat conductoarele, dar asta este, ce să facem. Mulțumesc pentru vizualizare și îmi spuneți dacă am făcut bine, dacă trebuia să urc măcar 2 rame cu puiet în a doua magazie.
Nu am umblat foarte mult cu multietajat, de aceea încă învăț. Să spuneți dacă trebuia să urc rame cu puiet în magazia de sus, în al doilea corp, dacă era mai bine așa.